mai senzaționale locuri pe care le-am văzut eu, o mare călătoare prin lume, și l-am văzut aici, în România. Vă rog frumos să priviți către ecran. Există în București un muzeu al recordurilor românești. Tocmai ați intrat în el. Nu are nicio legătură cu recordurile sportive sau științifice, ci cuprinde colecții de trivete, o să vedeți imediat ce înseamnă, fiare de călcat, tirbușoane, aparate vechi de fotografiat, telefoane, o colecție dedicată florii de colț, mașini vechi de scris sau de cusut, fonograme, râșnițe, o colecție a cerbului de aur, că toți suntem la TVR. În lucru este colecția de timbre, care probabil în momentul în care va fi expusă, va fi cea mai mare din România. Este numit Muzeul Recordurilor pentru numărul mare de obiecte al colecțiilor respective. Și să știți că există certificări Guinness Book în acest sens. Deci nu vorbim decât cu acte în regulă. Valoarea anumitor exponate este iarăși de record, dacă pot să spun așa. Există, spre exemplu, în acest muzeu 15.000 de trivete, 35.000 de fiare de călcat, 30.000 de tirbușoane, 5.000 de camere foto, deci toate sunt cu multe zerouri și sunt atât de frumos și cu grijă rânduite într-o clădire pe 5 sau pe 6 etaje, nu mai țin minte, în orice caz, totul este wow. Și colecțiile respective sunt fie cele mai mari din lume, fie cele mai mari din România. Eu îi mulțumesc colegei noastre, Emilia Nicolaescu, care ne-a oferit aceste imagini, a realizat un superb reportaj la Muzeul Recordurilor Românești și acum vă rog frumos să-l vedeți pe cel, pentru că este vorba de un om, nu de o organizație, nu de statul român, nu de primărie, nu de vreun ONG, ci de un om de afaceri. Și l-am numit aici pe domnul Ion Chirescu. Bună ziua! Sunt arhitect de profesie și sunt în domeniul imobiliar. Deci foarte multe din clădirile frumoase ale Bucureștilor și nu numai vă poartă semnătura. Sper că da. Sper Ce să am fie văzut niște... pe ecran, și o să vedem acum în continuare, este hobby-ul, practic hobby-ul dumneavoastră. Da. Acesta este un hobby. Într-adevăr, un hobby. Probabil datorită background-ului și datorită faptului că am făcut artele plastice și arhitectura, îmi plac foarte mult obiectele vechi. Nu sunt valoroase din punct de vedere financiar. Ele sunt valoroase pentru că sunt din ce în ce mai rare și reprezintă istoria tuturor obiectelor pe care le-am folosit odată. Eu am vorbit ieri cu soția dumneavoastră, pe care o cunosc de foarte multă vreme, cu Simona, și știți ce mi-a spus? Zice, își iubește colecția mai mult aproape, mai mult decât pe fiul nostru. Deci este al doilea copil al dumneavoastră, practic. Așa este. E corect. În total, eu am rostit niște cifre, dar în total, câte exponate adunați în acea clădire frumoasă din strada? Vă rog să o spuneți. Strada Parfumului. Parfumului. Da. Câte exponate? Greu de spus. Vă spun sincer, chiar nu știu. Sunt multe, într-adevăr sunt multe. Peste? Sunt multe obiecte. Pot să vă spun că sunt 100 de colecții distincte. 100 de colecții. 7 din ele sunt cele mai mari colecții din lume, la care le-ați enumerat deja, deci, câteva din ele. Și, practic, muzeul este unic. Sunt obiecte normale, uzuale, pe care le vedem uneori la bunici, cum sunt niște fiare de călcat, niște tirbușoane, niște aparate foto cu burduf. Un aparat foto care pe vremuri erau enorme și pe care toată lumea le cunoaște, astăzi a devenit o gaură într-un telefon. Eu am o curiozitate jurnalistică, firește. Întotdeauna o colecție începe de la un obiect. Cel care adună, la început are un obiect, după care începe să-i adauge altele și altele și după aceea începe să facă schimburi și să cumpere, să-și investească din banii săi. Care au fost, mai țineți minte de la ce a pornit totul? Este adevărat, am văzut la un prieten bun de-al meu, acum mulți ani de zile, o mică colecție de tirbușoane. Erau
13, chiar număr, dar nu cu ghinion, cu noroc. Erau foarte diferite. Mi s-au părut extrem de interesante din punct de vedere grafic. Am spus că, în general, ăsta este lucru pe care îl observ imediat, cum arată ele grafic. Și l-am întrebat, uite, te rog frumos, spune-mi și mie, el vindea în general antichități, într-un târg de antichități, și mi-a spus, uite, cât costă? Zice, nu, asta e colecția mea de suflet, zice, nu, asta pe asta nu o vin. Bă, te-am întrebat dacă o vin sau nu, spune-mi cât costă. Nu, lasă-mă să mă mai gândesc. Sigur că au trecut câteva luni în care în fiecare săptămână îl sunam să-l întreb dacă s-a hotărât și până la urmă a cedat nervos, a zis, cu tine nu mai am cum să continui acest deci de la acea uite, știi colecție a pornit totul. Da. Da, o și a zis, zice, ia-le, o să fac eu alta, nu vreau nimica, numai lasă-mă în pace. Nu i-ați construit o casă în schimbul lor? Nu chiar. Dar, sigur, eram prieten de foarte mulți ani și probabil că așa a început una din colecții. Din punctul dumneavoastră de vedere, și afectiv, dar și realist, care este punctul forte al acestui muzeu? Cred că punctul forte este varietatea. Valoarea în lui nu constă atât în partea financiară. Nu e un muzeu cu opere de artă și tablouri care, să spunem, că au într-adevăr valori mari. Valoarea lor constă în varietate, în diversificare și în munca de a le aduna. Atâtea obiecte din târguri, din licitații, de la colecționari. Nu sunt singurul colecționar, sunt chiar grupuri de colecționari peste tot în lume. Cred că vă cunosc toți ca pe un calbreaz, nu? Nu i-ați lăsat până nu v-au dat ceea ce ați vrut, nu-i așa? Într-adevăr, mă cunosc aproape toți. Domnul, să meargă bine afacerile ca să puteți investi în continuare în hobby. Vă doresc din toată inima și vă mulțumesc din suflet că ați venit cu câteva dintre exponate. Sunt curioasă, nu știu, alegeți la întâmplare câteva dintre ele și spuneți-ne două vorbe. De exemplu, ăsta este un fier de călcat superbisim. Exact. O locomotivă plasată pe o... Un fier de călcat, spui cuiva, uitați-vă cum arată, făcut în Statele Unite. Una din marile nonsensuri e un fier de călcat, poate că este o piesă unică în lume. A fost conceput și gândit, însă aici pot să vezi și nonsensul la un moment dat de ce o astfel de piesă ajunge cea mai valoroasă a unei colecții, dar atunci, pe vremea aceea când a fost făcut, nimeni nu l-a cumpărat. Pentru că a fost atât de scump, atâta muncă ca să-l faci, încât nimeni nu a dorit să-l cumpere și să-l folosească. Deci el n-a ajuns să fie produs pe scară industrială datorită muncii și a valorii lui. Și atunci, fiind un unicat, pentru un colecționar a devenit una din piesele cele mai valoroase. Nici nu știu la ce să mă uit. Apropo, ce înseamnă trivetă? Aveți o colecție impresionantă de trivete. Eu știu, dar... Uitați, un alt fier de călcat care reprezintă o lebădă cu puiul ei. Când miști puiul, în sfârșit se deschide. Ia să vedem cât de grele. E ceva. Zdravă. Da. El prin greutate totuși calcă. Așa. Și triveta este piesa pe care se pune fierul de călcat. Suportul pe care Câte trivete aveți? În jur de 18.000. 18.000, da? Mii! Ați auzit bine. Mergeți să vedeți, muzeul este fabulos. Iar aceea este mașina de cusut a bunicii? Așa ceva. Da? A fost folosită, este o mașină de cusut absolut reală, funcționează foarte bine și din punctul ăsta de vedere și un fotografii celebre ale omenirii au fost făcute cu acest aparat din anul aproximativ 1930. Extraordinar. Aici ce este? Acela este un telefon. Acesta e telefon? Seamănă cu o narghilea. Este primul telefon făcut de firma Ericsson împreună cu care a scos. Pe aceeași parte vorbeai în partea din față, la fel acolo și auzeai, sigur, la nivelul acelor ani, bineînțeles. Acesta este un telefon. Și uitați ce este telefonul în ziua de astăzi, care a devenit un computer. Iar aici, un obiect pe care l-a remarcat carul de reportaj este un tirbușon. Deci este un tirbușon, este un unicat. A fost făcut din metalul piciorului podului Londrei, care a fost demolat. Este gravat
pe această zonă faptul că această piesă a fost în amintirea podului Londrei. Și este una din piesele pe care englezii, când au pierdut-o în licitație, au fost foarte necăjiți. Acum, fac o mică paranteză în această prezentare. Mai avem, cred că, lampa lui Aladin, dar se potrivește foarte bine cadoul nostru, apropo de tirbușon, Costin. Și apropo de tirbușon și apropo de, practic, de colecții, eu am un vin de colecție pe care vreau să vi-l ofer din partea cramei Dealul Dorului. Bine am arătat, e frumos împachetat. Îi găsiți un loc cu siguranță undeva, nu? Acum nu o să vă punem să-l desfaceți cu tirbușonul. A rămas lampa lui Aladin, cred, nebăgată în seamă, sau ce este? Este o carafă. O carafă? Da, o carafă pentru lichior, care are deci partea de sticlă și sigur este foarte frumos lucrată, fiind și o colecție de carafe în cadrul muzeului. Deci este minunat, este doar o părticică infimă din ceea ce pe mine m-a dat gata și credeți-mă, pe mine nu mă dă gata chiar orice. Domnule Ion Chirescu, vă felicit din adâncul inimii mele pentru ceea ce ați făcut. Este fabulos că în România există așa ceva încă insuficient promovat. Cum ajung românii să vadă? Mulțumesc mult și, într-adevăr, muzeul poate fi vizitat. Așa? Începând, sigur, a fost această perioadă de 2 ani pe care o cunoaștem cu toții, în care muzeele și cinematografele nu puteau fi frecventate. Începând din luna iunie, poate fi vizitat ca orice muzeu normal, de dimineață de la 10 până la ora 6. Strada Parfumului, rețineți, vă rog frumos. Deci o mireasmă de antichități a fost acum în platoul de filmare și vă mulțumesc dacă vă face plăcere să mai rămâneți puțin alături de noi. Iar eu trag cu ochiul către recordurile românești imaginate de cel mai tare caricaturist al Uniunii Europene, Costel Pătrășcan. Da, pe tema fiarele de călcat. Aha. Și chiar mă gândeam că am 2. Așa, ce rapid ești, Costel. Așa? Da, sper că nu e singura mea calitate. Expresia a călcat pe nervi, cred că a apărut după ce au apărut și fiara de călcat. De călcat pe nervi, da. Așa. Hai să-ți dăm următoarea temă. După ani și ani. Și nu întâmplător am rostit această temă.